Doamne, dar ce obosit sunt. Băi, dar nu mai pot. Nu ești trebuia, obosită? ba da, nu trebuia să stăm până la sfârșit la nunta asta. Știi ceva? Hai să mergem în casă să ne culcăm. Da, chiar, hai să Eu nu mai pot. Copii, Stau aici să dorm. Erica! Da, ce s-a întâmplat? noi ne ducem în casă să ne culcăm. Dar de ce? Doar ați dormit. Da, tati. Am fi dormit noi, dar n-am dormit cât a trebuit. 3 ore nu înseamnă somn. Voi, dacă vreți, puteți să rămâneți în continuare afară, dar să aveți grijă ce faceți, cum vă jucați. Da, mama, lasă, stai liniștită. Bine, hai. Codrin, eu m-am săturat să desenez. Hai mai bine să ne jucăm cu Sasha. Ce idee bună! Sasha! Gătivați! Gătivați, Codrin! Hai să-i dăm drumul lui Sasha! Sasha! Hai, Sasha! Hai! Erica, stop! Nu ai voie să-i dai drumul lui Sasha. Îți amintești când ți-am spus că nu ai voie să te joci cu Sasha afară din cușcă? Singură, trebuie să fii sub supravegherea noastră. Așa m-a învățat tata. Ia să o închid și să mă joc cu altceva. Hai, Codrin, să ne jucăm cu altceva. Erica, am o idee. Hai să ne jucăm la indieni. Hai, ce vrei să facem? Fii atent, tu să faci ca mine. E foarte distractiv să facem așa ca indienii. Doar că din câte știu eu, indienii fac așa mai mult pe jurul focului. Cum adică, Erica? Hai că ți arăt eu cum. Să iau niște lemne. Punem lemnele așa, forma de cor. Arcă un cerc. Nu, uite așa. Dar totuși nu înțeleg ce vrei să faci. Ei, ai răbdare ca ai să vezi. Gata. Și acum tu să faci așa. Da, fix așa, doar că trebuie să dau foc la lemne. Codrin, fii atent. Uite. Erica, nu ai voie să te joci cu focul. Dacă vrei să faci un foc, trebuie neapărat să fie unul dintre părinți cu voi. Într-adevăr, mama mi-a spus că nu trebuie niciodată să mă joc cu focul. Cred că mai bine strâng de aici. Ce-am mai putea face oare? Bicicleta! M-am gândit la ceva. Tu, Codrin, te urci pe bicicletă, iar eu mă duc să-mi iau hoverboard-ul ca să ieșim în stradă. Oh, no! Codrin, fii atent, vii după mine. Stai. Erica, dar poți să deschizi poarta? Bineînțeles, ce întrebare e asta, Codrin? Uite. Hai. Codrin, să ai grijă la crăpătura asta de aici. Încotro! Pe stradă. Erica, pe stradă niciodată să nu ești singură. Uită-te cum trec mașinile. Tata a avut dreptate. Este foarte periculos să ieșim noi copiii pe stradă fără supravegherea lor. Hai, Codrin, înăuntru. Erica, știi? Am o idee. Hai să plecăm în casă. Hai. Și dacă am venit în casă, ce facem? Să ne uităm la televizor. Da, chiar. Hai să ne uităm la un film de groază. Da. Hai.
La care vrei, Codrin? Ăsta? Nu e urât, ăsta e prea urât. Sau ăsta? Nu, ăsta e prea urât. Ba da, uite cât de interesant e ăsta. Ăsta-l dau. Nu dai nimic, Erica. Nu aveți voie să vă uitați la filme de groază, de câte ori nu v-am spus. Vrei să nu mai dormi noaptea? Vrei ca Codrin să nu poată dormi și să aibă coșmaruri? Filmele de groază nu sunt pentru copii. Într-adevăr, noi copii nu ar trebui să ne uităm la filme de groază. Codrin, hai să ne uităm la desene animate. Hooray! Ce fain e ăsta? Foarte fain! E și cu fete! Dar oare cine a bătut la ușă? Nu știu. Mă duc să văd. Da. Cine-i? Sunt coleg cu tata tău și mi-a spus să vin să vă aduc niște bani. Deschide ușa. Acum dau drumul. Oh, no! Nu deschidem niciodată ușa străinilor. Știi cu cine ai stat de vorbă? Păi, cu un coleg de-al tău. Serios? Și ce a zis colegul meu? Păi a zis să-i dau drumul la ușă pentru că are niște bani de la tine și să ne dea. Și tu l-ai crezut, nu-i așa? Păi dacă a zis că e de la tine... Amintește-ți ce te-am învățat. Păi ce m-a învățat tata? Ah, gata, mi-amintesc! Nu trebuie să dau drumul la străin, deoarece mă pot minți. Ar spune că tata este bolnav și că are nevoie de bani pentru spital. Sau că l-a trimis tata să repare televizorul, de exemplu. Nu, trebuie să am mare grijă. Dă cine la ușă? Codrin, tu să nu faci niciodată greșeala pe care am făcut-o eu. Dar ce ai făcut? Era să dau drumul unui străin în casă. Nu te mai uita așa la mine. Hai să ne uităm. De fapt, nu mai vreau să ne mai uităm la desene animate. Hai să facem altceva. Ce vrei să facem? Hai mai bine să ne uităm pe telefon. Da! Ia uite cum îi face codrilul ăsta și nu-l doare. Hai să încercăm și noi. Hai că nu pățești nimic. Dacă ei nu au pățit nimic, că nu pățești nici tu. Codrin, deci tu trebuie să ții mâna așa, iar eu trebuie să-ți fac cu ăsta așa. Iar ca ta nu să mă doară. Nu pățești nimic, Codrin. Dacă pe ei în video nu i-au durut, atunci nici pe tine nu o să te doară. Hai, ai încredere în mine. Dă mâna, până aici și ești pregătit în 1, 2, 3. Ce faci? Tu nu știi că nu ai voie să faci tot ceea ce vezi în video sau la televizor? Dar de ce? Că doar pe oamenii ăia nu-i durea mâna și nici măcar nu au pățit nimic. Da, oamenii ăia nu au pățit nimic, dar ei sunt niște actori, acolo sunt niște trucaje. Nu e nimic adevărat în ceea ce vezi acolo. Nu, Codrin, nu e bine cum ne jucăm, pentru că o să te doară mâna. Ceea ce am văzut noi erau doar niște actori care știu ce fac. Hai mai bine să lăsăm toate profilele astea și... Codrin, știi ce? Hai mai bine să mergem să-i trezim pe mama și pe tata. Da, hai! Stai! Vreau să mergem tiptil. Vino după mine. Codrin, tu te duci pe partea lui tata, iar eu pe partea lui mama. Și când ajung la 3, strigăm tare. Trezirea! Da? Da, adică am plecat. Ești gata? 1, 2, 3, 5.
E rău? De ce faceți așa cu noi? Fugeți așa, stați în pace.